Salutare, guys, și bine v-am regăsit la episodul astăzi. Vreau să vă arăt ce schimbări am făcut în epica mea. L-am vândut pe Virgil van Dijk și mi-a picat Enderman Tower. Dintr-un pachet doar după pachetul. Și l-am cumpărat pe Messi și l-am vândut pe Van Dijk normal. Și am făcut OVR 98 într-un final, când m-am trimis să pot să fac OVR 98, dar uite, tot am făcut, l-am cumpărat și pe Ronaldo și nu. Acum eu am trebuit să cumpăr un RV, da? Sau nu știu, păi chiar un RB sau RV, n-ar trebui mie, da? Nu. Ce vreau să fac acum? Așteptăm să până atunci nu o să cumpăr un RV bani. Nu știu. Bă, Garința ăsta. Esa cintura suelta. Baby, si no te olvidas. Razinho de 2, dacă nu pot să cumpăr pe noștri, dar cred că o să cumpăr pe Garința, nu? Sau, nu cred aici. Nu e o de altă, sau Dybala. Deci da, rămâne pe Garința sau deci pe Serginho de 94, da, mai bine Garința. Poate fi Foden. Da, mi-e duce. Garința asta, revenit după ce se cumpără. Bă, frate, dar nimeni nu mai cumpără jucătorii, frate. Nimeni, bă, frate, nu cumpără jucători. Nu vinde jucători, frate. Dar ce are? Nimeni, frate. Fii jucătorii care vreau și eu să-i cumpăr. Cred că o să așteptăm să se cumpere cred că aș putea gen să fac și acum era perfect, dar revenim după ce se cumpără. Dar deja așteptăm acum la Saka, că n-ai cum, bă, frate, nu se cumpără mai nimeni la Saka. Oh, s-a și cumpărat de 95, bă, cu 6 milioane jucătorul de 95. E bun, da. Chiar abia foarte mult. Hai să și băgăm, cum era 99 direct. Încă, de câte ani pentru... Tot, la de 95, dar numai că era pus de 90. Ce se fac pe ăla? De la pachet. Nu. Revenim după ce o să luăm o pauză mică, trebuie să luăm o pauză de masă. Am și mâncat, au, ce era să caut. Hai
Haide că nici nu prea mai avem timp mult, pentru că mă cam grăbesc să fac alt vlog în care o să fie decât un short. Revenim. Adică nu mai avem. Cred că trebuie să mă duc la toaletă, revenim. Bun, am luat și ăla un token. Și hai să jucăm YouTube așa. Te rog, Doamne, să câștigăm. Te rog, Doamne, cercetează-mi stânzi inima. Doamne, Doamne, te rog, Doamne, cercetează-mi. Hai bă, da mă, da, aia zic. Cum a intrat acolo, perfectos. Fata Sigma, hai să mă vedeți și pe mine puțin. Bă, stai. Da, am tricou cu al nostru. Nu știu de ce. Nu știu. E cu Cristiano. Tricou ăsta, adică cineva îmi puteam să-mi iau tricou. Adică stai puțin. Nu, că nu are să lăsăm puțin. Am băcat din aici. Nu, deci nu puteți să mă vedeți prea mult, dar aia e pe... De data asta avem net bun. Știu că am făcut un gang de bă și mergea foarte greu netul. Dar uite că... Bă, ce-am făcut acolo? Și ridică aici mâncare. Au. Cine a făcut la videoclipul meu să scrie acolo șef în comentarii. Pe fiecare zi scrie câte un cuvânt care zic eu în videoclipul care ajunge până în acea secundă, Mă lasă-vă pe gude, da! Lasă-vă pe gude, da. Da, asta a fost un băfător. În fine, da. Am revenit. Codigo de aici, în fines. Nu intră asta. Leone. Revenim. Să bat și un gol. Pe Victor Bellingham. Nu pare așa. Nu, că ce vreau să vă... Nu pot să văd bine deloc. În fine. Lasă-mă pe mine, da. Hai da venim. Este 4-0. Ce? A dus
Am revenit. Am revenit. Mi-am primit și încă un meci să terminăm. Am revenit. Spunem asta aici, așa. Hai să facem și antrenamentul ăsta. Să-mi acum una să merg. Hai puțin. Și avem și asta de tipul ăsta. Nu știu să fac niciodată să merg, eu nu știu. Vinicius. Why do you freak me out the goal? Asta este foarte. Știu că s-au primit, nu știu că e chiar așa, da, mă, dar la cât am pierdut, nu-i fie pachetul ăsta, frate. Hai, mă, dar dreptul. Uite așa. Rodrigo. Foarte bine, acea centrare. Mine avem care își arată mirile de la ăla de la Tancu. Și de la toată echipa. De la România, și de la acel meci și arată mirile. Ai goluri cu România, care nu este are jucători buni, ești nebun. Are jucători buni, ești nebun. Da. David, nota 10 pe 1. Why do you fuck me like the girl, the world, the fall? Sabice, am vrut de hân. Fulcruc. Mamă, ce șut direct. Nicholas Jackson. Da. Cum a băgat-o în care cum plasată. Acum n-a fost chiar așa de plasată, dar... Plasată! Ce-a fost bara? Era foarte, foarte puțin în jos. El era gol. Perfect. Zi! Am primit mesaj. Ăla? Da, final. Dar fără telefon? Ce are? Nu l-a găsit. Revenim. Am revenit, da.
Da, i-am umilit. Cu părerea mea? Hai, ce? Da, să vede. Nu, trebuie că a trecut gen la 100%, da. Trebuie să aștept vreo 10 minute, 20. Cum a fost golul ăsta? Mamă, cum a intrat lobul ăsta. Scărița asta. Ok. Ce scăriță frumoasă. Stai să facem și netului Tommy. Hotspot. Da, am făcut. Uite așa și gata. Da. Vine pachetul 4-0 cu golurile astea frumoase. Golurile le-am dat off cam. Da, am avut și un noroc cu puțin. Și hai să vină și pachetul și... Bine, acum am avut. Mulțumesc, eSport. Make some noise for your mama's favorite agitator. I ain't saying none, unless I'm speaking for the paper. The great debates on my life is like an elevator. Cred că putem să mai dăm la un pachet. Didn't say none, I got paid some. I waffle like a baker. Disappointed. Da, bă, da, aia zic. Bun, deci eu am de 2 3 soba, da? Dacă mi-am picat dacă soba e prea de joc ăsta, da? O vreau pele pe aici. Nu pele. Nu pot răbuni. Să-mi crească din 128. Mamă, ce tătaie de joc, băi. N-am pornat de nu 75. Dacă fac o vreme 99, așa mă zic acasă, dar nu, dacă nu, aiurea. Nu știu, bă. Nu, dacă nu am astea, nu le-aș putea pe... să bagi. Cred că sigur e acolo de străină. Da, mai trebuie un păcăt de pisivă. Să nu mai.
Da, dau echipaj. Uite că a dat cineva cu asta. Avem o chestiune. Vrem să uităm pe da, bă! De ce, bă, frate? Penalti o bate Cristiano. Fleck bate Cristiano. La fel. Ronaldo. Todo está bien, no te tienes que estresar. A ti yo sola no te dejaré. Me enchulé la primera vez que la vi. Ce se arătă la mine? Con ella bailé. Desde hace rato se quería pegar. Se le espalda contra la pared. Bă, Girgen, cel mai mic jucător la mine din echipă este Nașit. Mami, se le miran los ojos. La miro y se... Bun, să mai vedem ce spun să mai facem noi în vlogul ăsta. Esa cintura suelta. Baby, si yo te subo a la altura. Tú dime y te recojo. Eu de foarte multe ori mediul ăsta le iau pentru doi mascheron, normal. Por foto se ve de frente mejor. Bă, cine se mai știe? Me pidió pausa cuando iba con el quinto. Ellos cuando me ven de frente quedan pinchos. Sola que se hace sola que se apaga. Está llamando tú, mami. Dar hai să ne uităm. Dacă o joc ăsta, o să mă ceva din Labio rojo. Esa cintura suelta. Baby, si yo te subo a la altura. Tú dime y te recojo. Cuando algo está para ti es inevitable. Bebé, tus ganas son notables. Vamos, como si no hubiese ni televisor ni cable. Esa mirada es la culpable. No están mirando, vámonos. Medio no lo piensen mucho y por su cara se ve que se... Los vecinos mirando y el balcón abrió. A mí me encanta cuando pone cara de mala. Me rellena los... Hasta de él. La sala estaba enfocado en... Da, mă, da. Yo tú, tú mí. Siempre me pide. Yo nunca paro. Y a ella le gusta. La tengo loca. Hai să dăm un meci și intrăm în jocul ăsta. Mirándola yo. Nu știu cum arată echipa noastră.
pe Mbappé. Mbappé. Să vedem așa, băi, să vedem așa. Mbappé, asta nu a străină. Nu, eu vreau fake, n-are cum. Este Nico Williams. N-are cum, am prost. Nu, era vreau fake. Da. Nu era jucătoare bine pus de presă. Jucătoare sunt bun, dar jucătoare nu sunt bine pus. Care formează nevoie. Cred că o să pierd acest meci, dar presimte. În 0 cu stână. Ce duce mai să pe Ronaldo? Nu doar ce trebuie asta complexa. Nu știu. Nu știu. Din început. Nu știu ce tine. Că eu... Nu știu că vreau să... Nu știu de început. Ăsta de 3 zile. Eu de fapt am mai mult, dar nu mai ce. Am intrat de câte zi pe el și am făcut o vreme 2. Minus 2 o vreme așa. Am avut eu 56 de milioane. În acea pauză am făcut echipa asta, știi? Banii ăia. Eu toți jucătorii care nu mi-au cumpărat. Îl aveam pe de Green de mine și de la ultima dată m-am făcut pe stanță de neșin și pe stanță era. La rândul lui 20 ceva de milioane și ăsta 80 ceva, știi? Eu pe stanță nu l-am dat. Decât pe ăla 90 ceva de milioane, știi? Am cumpărat așa jucători, bă, și pe atunci am dat echipa. Am dat așa jucători. Din început. A fost mai așa, mai sărăcie. Și de-aia, nu știu, acum echipa asta bună. De ce o vrea aveți? Scrieți în comentarii. Cum să nu se lua? Și care dă un comentariu cu apă. Să nu uitați ce am zis. Da, cu apă. Ca un mare. Și cum scrie mai pe TikTok. Și să scrie și sportul preferat. Am pus foarte multe întrebări, dar... Apa... Cum se ține la golul de... Ronaldo de golul, cum se ține. Dar nu contează că te marezi, că nu ai toate față. În legări este... Nu a fost de la e imposibil, știi? Și am văzut, mi-a spus cineva că fac videoclipuri pe sport. La face-to-face, nu comenta. Dar nu te minte din cupajele, cu atâta cu asta, care trebuie să mă uită. Eu. Dar nu tot. M-am organizat, deci. Da. Mă trebuie să mă uită.
Bun, cam atât să vă uitați să dați like, subscribe și pa, pa!